Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la stupul nostru de ultima dată unificat. N-am avut răbdare, am zis să intru în el. Ce nu-mi place este că în camion am foarte multe viespi în momentul de față, dar na. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Foarte mult albină pe spate. Așa, probabil pentru faptul că am adus rame cu puiet. Ce mă interesează în momentul de față este să descoper unde este matca și dacă ea mai este. Albinele par liniștite. Bun. Nu mai mi-am luat de alta, dar ne descurcăm. Ia să vedem. Paramă cu miere. Frumoasă. Rama cu puiet. Și cu puiet la ecluzionare. Și pe partea asta la altă la fel. Puțină miere. O să fie dată, o să fie lăsată după diafragmă. A doua ramă cu puiet de la stupul care fusese orfan. Văd că a cam ecluzionat o bună parte din el. Și am văzut și albină tânără. Și văd că au făcut inclusiv o punte între rame, ceea ce nu era ultima dată. Opa! O altă ramă cu miere și ceva albină, puțin tică, dar rama bună. O coroniță frumoasă, asta o să vină să înlocuiască ramele cu puiet din cuib. Și foarte, foarte multe viespi. Bun. Hai să vedem și mai departe unde ne interesează. Ce pot observa în primă instanță? Albină mai multă. O să iau ziarele. Așa. Bun. Ziarele le las deoparte. Și o să încep să umblu în cuib. Și aici trebuie să am grijă că mai am ziar. Când ridic, să nu facem vreo chestie. Uite că se vede unde au roz ziarul. Se vede tot ziarul acesta roz. Îl îndepărtăm. Puietul nostru.
larvar mare. Și hai să vedem dacă avem și ceva ouă. Și să știți că avem și ouă. Deci avem și pontă. Hai să vedem dacă că văd că mai am ceva ziar aici. Îl dăm la o parte. Ce mă mai interesează la operațiunea asta să pun tratamentul pentru acest tub, Mavrirol mai exact. Gata, am văzut-o. Hai să vedem dacă putem și focaliza. Aceasta este mătcuța. Ea se află aici, la degetul meu. E o mătcuță Buckfast care își vede de treabă. Și înseamnă că operațiunea a reușit. Bun. Ce voi face la acest tub atunci? Va fi să iau tratament. Îi pun tratamentul. Închid aici. Am destul de mult albină și așa, dar nu fac încă restrângerea, nu mă interesează în momentul de față restrângerea. Ramele care sunt goale de aici o să vină la spate și rame cu miere o să vină în cuib la momentul respectiv, gen rame din acestea pline. Și atunci iau diafragma. L-am strâns. Mă uit să nu mai fie rămas rame pe jos, dacă am scos ceva. Ceea ce nu am scos. Și îl închidem. În momentul de față am salvat stupul orfan și își poate continua activitatea alături de acest roișor, acceptând marca. Din video trecut ați văzut că am unificat cu ziar și cu țuică. Da? E o unificare clasică. Și operațiunea a reușit. Bun, dacă vă place conținutul pe care îl fac, nu uitați să vă abonați, să dați subscribe, like, comentarii, de toate. Vă aștept în continuare la filmulețele pe care le voi posta. Acum timpul îmi va permite și sănătatea îmi va permite să reiau activitatea cu publicarea filmulețelor. Sper că acestea să fie instructive. Toate bune!